Să strigăm ceea ce ne deranjează și să, pur și simplu, să ne spunem, la fel cum îmi spun și eu acum, problemele mele pe care le am și ofurile mele, așa să-și le spună și ei și să fim uniți, cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Nu neapărat să-și spună fiecare punctul de vedere, dar doar să fim cât mai mulți, cu atât mai bine. La fel cum de-a lungul istoriei, românii s-au unit toți la un loc de câteva ori, cu toate că noi suntem un neam de trădători, suntem un neam de oameni dezbinați, suntem un neam de oameni care nu ne place să fim uniți unii cu alții, la fel cum este și în momentul de față, unii într-o parte, unii în alta. Noi trebuie să înțelegem faptul că nu domnul Georgescu ne vrea rău și că Uniunea Europeană nu este atât de bună precum se pare. Vreau o mică istorie, să spun, o mică, pe scurt, pe cât de scurt pot, istoria României și ce a dat România omenirii. Pe la începutul anilor 1900, România a dat doi pionieri mari ai aviației internaționale. Henry Coandă a înființat motorul cu reacție, apoi Nicolae Păunescu a dat lumii insulina, care insulina este foarte folosită în momentul de față. Prima sondă de petrol din lume, în 1856, a fost prima sondă de petrol din lume. Se va obține în urma protestului de astăzi. Dacă o să rămânem cât suntem acum câțiva oameni, mare parte mică, dacă o să ne unim cu toții, la fel cum ne-am unit la Revoluția de la 1848. Mulțumesc tare mult! Bravo copile, bravo! Bravo copile, Doamne! Bravo! Înapoi! Turudai! Înapoi! Turudai! Înapoi! Turudai! Înapoi! Turudai! Înapoi! Turudai! Înapoi! Înapoi! Zi tot ce știi mâncați. Tot ce Am ține pe suflet. revin într-o jumătate de oră să-mi trec și un pic vocea. Lasă-l mă să mai strălag un pic de aia. Iau o pauză și revin. Bravo frate, bravo. Înapoi!